Micății fotbaliști de la Urban au avut ocazia să-l vadă în carne și oase pe fostul portar al Stelei, Helmut Ducadam. Peste 50 de copii au primit cadouri, autografe și s-au fotografiat alături de legenda fotbalului românesc. În sala de sport Dumitru Miu din Titu. De la eveniment nu au lipsit nici oficialitățile locale, printre care Traian Nicolae, primarul orașului, care i-a mânat lui Ducadam o plachetă de onoare din partea cetățenilor orașului. Ducadam s-a arătat încântată de implicarea autorităților locale în proiectul fotbalistic, oferindu-le posibilitatea copiilor să-și ducă la bun sfârșit visul de a deveni fotbaliști importanți precum idolii lor. Mai există în România oameni inimoși care își îndreaptă privirea spre sport în general și spre fotbal, pentru că România are nevoie să încercăm din nou să creștem generații, pentru că dacă dorim din nou să avem o generație de aur, trebuie să începem de jos. Cum am spus, mă bucur că la Titu s-a găsit Consiliul Local, ajutat bineînțeles de Consiliul Județean și de toți parlamentarii, să dea din nou un imbol sportului, ceea ce este un lucru bun și sper să fie și un exemplu pentru alte județe.